Vă rog să ne spuneți cum și-au transformat românii casele în birouri pentru telemuncă în această perioadă. Locuința în această perioadă a funcționat în mod hibrid, trebuind să asigure funcția pentru care au fost gândite toate apartamentele noastre, și anume aceea în care ne retragem, în care ne odihnim. În această perioadă românii au lucrat de acasă. Practic, spațiile au trebuit să devină multifuncționale, flexibile, adaptabile. Open space-ul are avantaje, dar în această perioadă s-a constatat că avem nevoie de intimitate, de confidențialitate, părinții trebuie să lucreze, copiii trebuie să-și desfășoare activitățile legate de școală. Deci a fost destul de greu, destul de dificil. Probabil că tendința spre viitor este de a regândi luxul locuințelor, pentru că locuințele noi mizează foarte mult pe open space. S-a redus foarte mult importanța acordată bucătăriei sau spațiilor de depozitare. Și cred că lucrul acesta s-a simțit. În acest moment, locuința a trebuit să dobândească alte semnificații, și anume a trebuit să ne simțim în siguranță, să ne adăpostim. A fost nevoie la începutul acestei pandemii să depozităm alimente. Locuințele noi nu mai au aceste zone de depozitare, nu mai au cămări, nu mai au debarale. Și probabil că în viitor acest lucru trebuie gândit de arhitecți, și anume să ne reîntoarcem la aceste zone care trebuie să apară în apartamente. O altă problemă în această perioadă este că trăim același tip de experiență, nu mai putem să stăm foarte mult afară, și atunci s-a simțit nevoia unor balcoane, unor terase mai generoase, prin care să se realizeze această mediere a contactului cu natura. Și probabil că în viitor ar fi bine să țină cont arhitecții de acest lucru și să fie proiectate terase, balcoane mai largi, să medieze această funcționalitate de retragere, de odihnă, de relaxare cu telemunca, cu munca de acasă. S-a simțit în această perioadă nevoia unei zone dedicate acestor activități legate de muncă, pentru că altfel relaxarea tinde să se reducă, să nu ne mai simțim atât de bine acasă, să practic munca se confundă cumva cu locuința. Și în viitor, cred că va fi nevoie ca arhitecți să ținem cont de acest lucru, să proiectăm locuințe atât cu zone dedicate relaxării, cât și cu zone dedicate activităților legate de muncă sau de școală. Un alt aspect important este dezinfectarea. În această perioadă a fost nevoie să dezinfectăm alimente, să ne dezinfectăm încălțămintea, și atunci iar locuințele moderne, locuințele contemporane care sunt pe acest principiu de open space, trebuie să țină cont de acest lucru în viitor și să avem iar probabil niște holuri de acces cu suprafețe, cu materiale care rezistă la dezinfectări multiple, cu zone în care putem să dezinfectăm, de exemplu, rechizitele sau gheozdanele copiilor, zone în care trebuie să ne spălăm hainele mai des, în care trebuie să le uscăm. Sunt lucruri care dispar din locuințele moderne, de exemplu o uscătorie care ar putea să mascheze cumva aceste haine sau rechizite care devin mai multe în această perioadă și pot să ne ocupe casa și să ne împiedice cumva să ne simțim relaxați văzându-le tot timpul. Așadar, pandemia de coronavirus ne va schimba percepția despre locuința în care vrem să stăm, dar cum vor arăta clădirile? Clădirile cu siguranță se vor schimba și ce aș vrea să spun este că această pandemie nu este singura pandemie pe care omenirea a trăit-o. O astfel de pandemie se cam întâmplă o dată la 100 de ani și arhitectura de fiecare dată a evoluat. Dacă ar fi să gândim pozitiv, îmi spune că după fiecare pandemie arhitectura a avut o lecție de învățat pe care a aplicat-o și a fost un pas înainte. Și aș aduce ca exemplu comparabil mișcarea de arhitectură modernistă, este arhitectura de la începutul secolului trecut, care a crescut și din lecțiile învățate în urma gripei spaniole și a altor pandemii trecute, cum ar fi cea de holeră. Practic, aceste pandemii au adus lecții noi, dar arhitectura a mizat pe ferestre mai mari, prin care să intre lumina. Lumina naturală poate să ucidă bacterii, virusuri. De asemenea, foarte importantă a fost descoperirea lui Robert Koch, care a descoperit bacilul care îi poartă numele tuberculoza și care a dat naștere mișcării sanatoriilor din Europa și din Statele Unite. Lecția de arhitectură învățată este să avem suprafețe vitrate,
generoase, să intre lumina. S-a pus foarte mult accent pe o arhitectură în scop terapeutic. Există în acest moment un urbanism care se desfășoară cam agresiv în marele orașe, în care nu se mai ține cont de distanțele dintre clădiri și cred că acesta este un lucru foarte important. Trebuie să avem o distanță rezonabilă, să respectăm legea și să nu mai îndesăm foarte mult clădirile, să fie foarte apropiate, deci să fie un urbanism rezonabil astfel încât să fie aerisită clădirea. Cred că locuințele vor deveni mai generoase și dacă vorbim din această perioadă, din propria experiență de arhitecți care își practică meseria într-un birou de arhitectură, sunt foarte mulți clienți care s-au gândit să se mute de la apartamente, din blocuri și să-și facă o locuință pe pământ și observă această tendință pentru a avea să te simți mai mult în siguranță, de asemenea de a avea o grădină, un spațiu în care poți să ieși, să-ți petreci timpul în aer liber. Dacă vorbim despre locuințele colective, deci despre imobile rezidențiale cu mai multe apartamente, ar trebui să crească suprafața teraselor, a balcoanelor, astfel încât să stăm mai mult timp afară. Arhitectura trebuie să includă vegetația foarte mult. Se vorbește despre o arhitectură care trăiește. De exemplu, terasele blocurilor ar putea fi transformate în terase verzi, astfel încât să putem să ne plimbăm, să ne ieșim afară, grupuri mai mici, sigur, și pe astfel de zone. Și o ultimă întrebare, doamna arhitect Mihaela Zamfir. Ce impact credeți că are COVID-19 asupra arhitecturii căminelor de bătrâni? Acestea s-au dovedit a fi adevărate focare de infecție și în țara noastră, dar și în alte locuri din Europa și din lume. Într-adevăr, pandemia a făcut ravagii în astfel de instituții care acordă asistență de lungă durată persoanelor vârstnice și ar trebui regândite pe cât posibil în viitor la o scară mai redusă, cu un număr de utilizatori mai mic. La nivel european se vorbește chiar de o scădere dramatică a numărului de paturi, adică să fie până la 20 de paturi într-un astfel de cămin. Probabil că tendința ar trebui să fie spre descentralizare, pentru că, în general, căminele de vârstnici sunt cu mulți rezidenți, pot să fie cu 80-100 de rezidenți. Ar fi bine să avem unități separate, astfel încât în cazul nu neapărat a unei pandemii de această anvergură, dar chiar și la o simplă gripă care face ravagii într-un cămin de persoane vârstnice, să poată fi izolate mai ușor și s-a observat, de exemplu, că Spitalul Obregia din București, care este un spital pavilionar, a funcționat mai bine în această perioadă decât un spital centralizat, deci să ies afară și astfel încât să am o unitate hermetică, bine izolată față de ceilalți rezidenți sănătoși. În această perioadă, activitățile în comun au fost practic oprite și s-a pus accent pe această distanțare socială, dar în același timp ar trebui să crească suprafața spațiului privat, camerele rezidenților să fie mai generoase, să fie un singur utilizator pe fiecare cameră sau doi, dacă vorbim de cupluri, sunt și familii care aleg să se mute într-un astfel de cămin, la fel să fie gândite cu terase sau chiar cu grădini proprii. Dacă privim experiența occidentală de succes, aceste ansambluri sunt pe înălțime redusă, cu grădini generoase. La modul ideal, aceste cămini ar fi bine să fie doar pe parter și cred că este important nu numai la nivel de arhitectură, de centre de vârstnici și la locuință și mai ales la spațiile de tip office, de birou, să fie înglobată tehnologia inteligentă în aceste clădiri, astfel încât să atingem cât mai puține suprafețe, să ne simțim în siguranță, pentru că și productivitatea crește atunci când ne simțim în siguranță. Și, bineînțeles, arhitectura trebuie să și inspire, astfel încât activitatea să se desfășoare în cele mai bune condiții. Noi vă mulțumim foarte mult pentru toate aceste informații și vă mai așteptăm la Radio Constanța și cu altă ocazie. Mulțumesc foarte mult! La interviul dimineții, invitata noastră a fost astăzi Mihaela Zamfir, arhitect și șef de lucrări la Universitatea de Arhitectură și Urbanism Ion Mincu din București.